Și bine ați revenit pe canalul meu Îngrijire Flori. De această dată sunt în Leroy Merlin și vă arăt ce puteți găsi în magazin, ce floricele, ce plante, despre asta este vorba. Priviți, aceasta este una, vă arăt și prețul, pentru că v-am mai arătat odată și cineva mi-a spus că nu am arătat prețul și era ceva normal, că practic greșise. Ia uitați, deci aceste plante sunt acum în Leroy Merlin. Ia uitați și pe aceasta, sunt superbe. Violetele arată foarte bine. Sunt foarte bogate în flori, flori diferite. Și e 19 lei. 80 de bănuți. Vreau să vi le arăt pe toate. O să vă spun că la unele nu sunt prețurile afișate. Aici 10 lei. Ce mai găsiți? Și este foarte bună această plantă. Priviți aloe vera, care se spune despre ea că e planta care purifică aerul, dar să știți că aceasta nu are prețul. Aceasta. Să vedem ce mai... foarte multe orhidee. Priviți-le. Sunt foarte mari. Acest palmier palmierul Areca este foarte frumos. Să mă uit să găsim și prețul. Ia uitați, haideți că are și prețul, priviți. Este destul de mult. Astea sunt aranjate așa cu puișori de Paște. Acest trandafiraș. Ce vă mai pot arăta? Ce am mai găsit eu aici sunt niște crini, practic, nu știu exact cum se numesc aceștia. Priviți că sunt de frumoși. Le fac o poză, le fac o filmare așa la toți de sus. Sunt foarte frumoși. Acest colorit nu l-am mai văzut, cu această floare roșie am văzut-o, dar nu și cu acest alb așa frumos. Sunt destul de frumoși. Acesta a fost videoul meu pentru dumneavoastră. Eu vă las și vă spun la revedere!